În Republica Moldova este marcată astăzi Ziua Internațională a Familiei. Pe întreg teritoriul țării vor fi organizate diverse activități dedicate promovării politicilor familiale, inclusive și sustenabile. Evenimentele sunt axate pe incluziunea socială, echilibrul între viața personală și profesională, dar și pe solidaritatea între generații. În contextul Zilei Familiei, Ministrul Muncii și Protecției Sociale a reiterat cât de important și prioritar este sprijinul oferit familiilor din Republica Moldova. Perioada mandatului acestui guvern, noi practic am dublat resursele alocate pentru protecția copiilor și a familiilor din Republica Moldova prin indemnizații mai mari, indemnizații oferite într-un mod proactiv, mai favorabil, mai aproape de interesele familiilor, prin concedii mai flexibile, prin mai multe servicii de îngrijire, mai multe servicii de creșe, prin școli și grădinițe renovate.